ACS Juniorul Suceava a ieșit din faza grupelor cu un bilanț de 4 victorii și o înfrângere. 1-0 cu Elite Academy București, 6-0 cu Forex Brașov, 3-0 cu Edu Sport Iași, 5-0 cu Dacia Unirea Brăila, respectiv 0-2 cu ACS Kids Stâmpa. În semifinale, albverzii au trecut cu 4-0 de CSM Râmnicu Vâlcea, iar în final au învins cu 3-1 pe Kinder Târgoviște. Pe lângă trofeu, medalii, diplome și un voucher de participare la un turneu de pregătire în Franța, ACS Juniorul Suceava a câștigat și unul dintre premiile individuale prin Răzvan Zofotă, desemnat cel mai bun portar la categoria de vârstă 2003. Antrenorii Bogdan Pantea și Ovidiu Vranău au mizat la cea de-a 8-a ediție a Brașov Cup pe următorii jucători: Răzvan Zofotă, Tiberiu Danileț, Vlad Luțu, Leonard Pascar, Alexandru Crap, Sebi Nechita, Andrei Varasciuc, David Toader, Cristi Măzăreanu, Denis Solovăstru, Ștefan Socoliuc, Mihai Filimon, Alexandru Cazac, Alexandru Gagiu, Lucian Rusu și Vlad Hreceniuc.